venit la... Zi-mă! Bine ați venit la Cool Range Minecraft Pocket Edition ăsta 3. Episodul 3. Ce dau afară, de ce mai am nevoie de ce dacă știu deja episodul. Hai, vino în casă. Stați puțin că ies. Mi se bloca... Serios? Mi se blocă Minecraft-ul. Văzut și Alex. Server is full. Și era și al meu. E full, ce vrei? De cine? De Nima. Lasă-te gândi vreodată. Ce? Lasă-te gândi vreodată că poate să ține anima. Poate că sunt oameni invizibili. Da, ăsta este un Alex. Ăsta este Alex. Uite-mă ce-mi face caracterul. Taci puțin. Ăsta este Alex, un prieten care a venit să se uite ce filmăm. Joacă tu până intru eu. Și iarăși a ieșit Mario și eu voi ieși și eu curând. Mai mănânc cu prietene. O lubiniță. Și... Nu e lobiniță, mă, e lobaniță. Nu știu. Da, mă, da. Uite, ai generator acolo. Generator de piatră. De piatră. De patră. Să iei piatră. Ești, mă? De patră. Acum, gata. Mă miram eu de ce mai așa. Alex, îi zic cum te cheamă. Alex. Și numele de familie? Alex Pirui. Da. Da. Nu o cheamă domnul Sabinescu Sabinescu. Da. Ăsta ar fi un mare gros. Păi, care-i faza? Tu ești prea slab, tu ești prea... Linuț. Nu prea gras. Tu ești linuț, chiar o să potrivit. Da, sigur. Hai să vedem cine are Eu cine. ești de pe Minecraft, frate. Abia intrasem și eu și tu ieși și tu repede. Doamne, până nu Ce tu se pătiși? blocă Minecraft-ul. Ieși și intră iar. Văzut și eu făcuse. Da, până atunci intrăm pe serverul meu. Restartează. Restartează, da. Până... Cum fac asta? Da. Uitai. Închide și deschide tableta. Ce prima mă apăsă că nu văzut bine. Team Fortress 2. Bă, să facem un map din Team Fortress 2. Nu există. Bă, dar fiecare are să. Bă, Da, l-am da, bătut bă. pe sau 1 versus 1. El avea archi, eu aveam sabie. Așa, și. Eu pe toți îi fac clar. Păi și eu fac la arc. Pe Mario, dar eu m-am bătut la sabie. Asta. Bă, Eu pe toți îi fac. te joci și tu? Da, după ce. Mă joc până vii tu. Hai. Intrași? Bă, mi-e super mare join the game. Păi da. Join the game. Și da. Deci am încercat să intru pe al meu și serverul. Uite, omorâi unul. Pe cine? Omorâi unul zombie. Așa, și ce-ți dă două? Armura De ce e? De zale. De zale. De za- De ce? De ce, da. Nu se numește de zale. Uite câte diamond am găsit. Da, asta am făcut noi off camera. Mario, chain se traduce în... Chain este în engleză zare. Se mai traduce și lanț. Dar nimeni normal la minte nu spune armură de lanț. Bă, pune lemnul înapoi. Sparge patul. Nu. Pune înapoi. Și că sparge patul. Și pune geamul. Mario, Ce geam, mă? Mario nu sparge. Nu spărs eu niciun geam. Eu n-am dintr-una. L-au așa, un coco. E bun așa. Hai să iau eu. De 3, 4, 5, 6. Bă! Pură diamant. Iale. Bă, mie mi-a luat 7. Ciordește Pe diamant. știu. Ciordește Acum diamant. pune-le înapoi să le iau și eu. Ciordește diamantele, tată. Așa. Acum pun 13. Iale. Gata. Acum pune și tu. Hai că facem multe. Un steak. Un steak, da. Mi-a arată că tot 13 sunt. Stai. Tot nu mi-arată. Tot nu mi-arată. Pune-le înapoi. Iale. Na. Așa. Iar acum pune-le tu. Stai, pune-le tu. Pune-le. Gata, atâtea. Ok. Bă, eu nu mai am. Da. Stai, uite. Cum să înmulțești diamantele? Le dai mâncare. Gata. Gata. Nu, mă, le pui în bowl, le pui în rășământ. Wow. Eu lucrai off camera.
Da, noi am lucrat amândoi, am mai șters un Aveam videoclip. fără tufuri. Da. Eu am lucrat cel mai mult off camera. Da, știi tu că lucrai eu acasă. Da. Da. Hai, vin la minerit, hai să-ți arăt ce făcui. Ce la mine mă? Găsiți și... Găsi lavă. Mănâncu. Sunt cocoțat aici sus, aici Găsiți sus, și apă? aici sus. Găsiți lavă? Da. Beau. Nu pot. E foarte bună de băut. Hai, intră în... Tarzan. Dacă mai spargi odată în casa mea, Casa pe ușă. E casa mea aia. Da, mă, da, pe ușă să intră. Intrăm și noi ca căței. Bravo, cuțu bun. Oamenii intră prin tavan, ce știi tu? Aia e intrare dramatică, pardon. Închide-mă ușa, că intră țânțarii. Vină după mine. Țânțarii Că care- tu nu știi unde e minerii. Dar țânțarii nu există în Minecraft. De unde știi tu? Că ai văzut-o? Vină după I-ai mine. văzut-o vreodată să știi că nu există? Există cu moduri da, dar așa nu. Tarantulă. Mosquito. Păi, de unde știi că tarantula n-a făcut copii? Eu știu. Are copii aia mici. Da. Aia sunt țânțarii, Ce e vezi? spider? Aia sunt țânțarii, băi. Eu vorbesc de păiență. Voi de ce vorbiți? Încolo. Uite că minerii. Minerii știu mai mult decât mine. Ai mâncare? Da. Dă-mi și mie. Nu. Are 40. Dă-mi și mie, frate. Ce? Aoleu, și mi le arunci înapoi, și mi le arunci înapoi. Și mi le arunci Mănânc înapoi. și mănânc. Și mi le arunci înapoi. Da. Mănâncă. Dai, bagă, tată, bagă. Ce? Hai, fă primituri pe mine. Fă-mă primituri pe mine. Așa. Fă-te ca Mario. Fă-te ca Mario. Nu. Câte mai rămas rău? Gata, 34. Acum aruncă-le. Mâncă 10 băiatul. Bă, păi, Scuze. nu mai da. El e băiat muncitor, bă, ce știi. Ia blocul ăsta, că puse ca să nu vină Da, mișcă. arca și mă luai în gură cu arca și să Trebuie să luăm gură. Bă, nu aia, pune-o înapoi. Sunt scheletoni, mă. Mie nu mi-o dă. La tine e. De... Uite, bă, Așa, dă-te, bă, că trebuie să vină deștept familie. Aha, adică eu. Pune Adică eu. adică cel care e cel mai mare de aici. Adică eu. Eu am 11 ani, puțin. 12. Ce mă, n-ai tu 12? Pe acolo, pe sus, da. N-ai 12 ani, Mario. Bine, am 10. Dar nu. Haha, eu am 11. Deci eu sunt deșteptul. Uite, un zombalău. Hăia! Eu știe karate. Nu te pune cu gramatica. Voi mișcări Eu nu mai ăla, sabia. O panganga asta. Uite pe acolo, ai torțe. Nu? Unde e, mă? Vină încolo, că încolo nu mai căutai. Da, unde găsești tu diamantele? Vină după mine. Scuze-mă, vreau să pun torța. Dă-te, lasă-mă pe mine în față. Hai, du-te. Mario, Încolo, mă! Stai, mă, ce e, Alex? Mario, nu-ți trebuie lumină. Mario cel slăbuț e lumina vieții tale. Wow. Eu sunt de gold, deci mă vede. Uite. What? De ce este plantat un brad? Așa. What? Te stai puțin. De ce este plantat? Da. Dar nu e chiar un brad, e o brână. Da, acum e, nu mai e. Era. A, stai să luăm turțele. Uite lava. Stai acolo. Ăștia ce Uite sunt? de aici luai. Ăștia ce sunt de pe jos? Ce? Ăștia. Da, ăsta. Grivel. Stai, mă. Mamă, dar ce... Nu, da, e ciudat. E bug. E ciudată Da, am și eu textura. baguri. Dacă ține Mario serverul, ai baguri în continuu. E ciudată textura, mă. Stai, Mario, să vin și eu să văd. Să-mi arăți unde e bug-ul ăla. Poate văd și eu. Orbite. Uite-te la bagului. Uite-te deasupra. What? Stă grevul în aer. What? Da, mă mir că nu pică. Vreți să vă arăt că pică? Știu, dă un pumn. Nu trebuie să dai un pumn în greu. Trebuie să spargi una. Da. Trebuie să spargi una și pică toate. Stai, mă, să pun ceva să vină. Dar dacă vreți să vă sufocați, nu e problema mea. Nu o problemă. Relinega. Kobe. Kobe. S. Nu, trebuie să spui Kobe cu chii. Kobe. Kobe cu ghiță neagră. Eu mor. Sări în apă, sări în apă, sări în apă. Vino aici, vino aici și sări în apă. Păi nu pot, nu știu de apă, nu văd. Fugi. Eu tu. Hai te dau boost. Și Bă, două inimioare. ți-am dat boost. Ce boost dai și tu? Era să-l faci în altă gaură. Uite acolo, nu pe aici, dar să Boost cu vieții. Sau boost cu morți. League of Legends.
Nu, e LOL. Mă, uite cum are la o logică. Logica Minecraft-ului. Nu la aia. Nu, Logica jocului League of Legends. 2. Redstone. Unde îl naiba l văzut? Ai cu ce să lei? Are tărăcop de fier. Bă, eu pe unde mai vin acolo? Ah, gata, că mi-a lăsat. Ești deștept. Pus o șapă până jos? Pus o șapă până jos? Ești deștept, găsești Lăsări. o soluție. Era să pici pixel. Uite ce găsim. Ce acolo? Diamond. Și nu mai e. Unde? Aici, fix aici. Aici o minerie. Stai că mă trage apa. Ah! Vezi? Bă, cel mai probabil găsiți diamond lângă lavă. Deci să... Mă, dacă aveți diamond, nu luați obsidian, să faceți portal. Încă nu luai la mine. Trebuie să faceți pickaxe de diamant. Încă nu vreau să fac. O să mi-l fac când vreau. Portalul? Îi pică în apă, în apă. N-ar fi o problemă dacă ai pica în apă. Da, Uitați-vă, merg pe iron. Ui! bravo ție. Ui! Ai realizat și tu ceva în viață. Wow, Mario are valoare. Cine are valoare? Sabine are valoare. Adică eu. Nu Sabin. Cine e, mă, Sabine? Eu. Piaturul. Copetit de aur. Dăm un pumn. Un pumn? Ok. N-ai voie. Ăsta dă un pumn, să dau un pumn. Ție să-i dau un pumn, așa e. Alex! Las că-ți dau din itemele. Uite cum face ăla. Ia mă XP-ul, ia și ăla și aruncă-l. Cheiță de aur, numai eu am voie să te decobesc. Nu, cheița de aur ai voie numai un pumn. Ba da. Dar cum era? Ah, gata, m-am închis. Fac. Decobește. Maro. Nu ai decobește. Mario. Mănâncă fasole. Nu e numele lui, e Colten. Mănâncă Mario. fasole. Îi zici să-i de două. Bă, vă spun ceva. Hai odată, hai să te decobesc odată. Să te decobesc. Hai, spune la 3 pizza. 1, 2, 3, pizza. Spui Pizza. și Pizza. Nu spui lacăt negru. Pizza. Și numai tu o să ai voie să Nu, asta o să... Bine, hai. La 3 spune pizza. 1, 2, 3, pizza. Pizza, Kobe, gata. Te Kobe și Alex, al. Dar zici mai repede. Și el nu se prinde. Și el zice, oh, am scăpat și dai un pumn. Ale. Da, în fel așa. Înțelegi și dai pumn. Pune-mă tot numele. Alex. Aleon. Mă cheamă Alexandru. Creeper-ul, mătii! Alexandru Vlah. Era să mă arunce în lavă, creeper-ul. Un scheleton eșantat. Marș acasă. Ce așa? Mario. Bag acasă. Mario. Mario, bag acasă. Da, mă ierți că te aruncă în lavă din greșeală. Da. Ok. Da, nu mai Mario ar poate. trebui să fii recunoscător cu creeper-ul. Cu virgulă creeper-ul. Aud un spawner, liniște, că aud un spawner. Cine a făcut groapa sau nu la lui? Da, sigur. Cine a făcut? Că ăla care găsește, liniște. Creeper-ul, bă. Creeper-ul. Nu, dar creeper-ul îți sparsă căulul, ca să poți să-l Da, ca să poți să intru aici. Nu, ca să poți să intru aici. Îmi spartă ca să Bă, poți să intru aici. cine vrea capete de dobleci? Alo, mami? Puțin în scară, să bea un pahar cu apă. Hai să De la un prieten. puțin în scare să bei un pahar cu apă. De ce minți? Doar puțin. Hai, vină sus. Ok, pa. Pa. Așa. Ați văzut ceva ce nu contează. Ați văzut ceva ce nu contează. Da. Mă duc acasă.